Astăzi o să vedem care sunt țepele de pe internet și care sunt oamenii mai puțin informați. M-am uitat zilele trecute după o placă de bază, un procesor, ca să fac un mini computer acolo, ca să-l pun acolo și să mă uit la filme de pe el. În primă fază m-am uitat nou, m-am dus în magazin, mi le-am pus în coș și am zis, hai să mă uit totuși și pe piața de second hand, că poate mai ajut și pe cineva. Îl scap de bătaie de cap de a avea componentele respective, avea banii investiți în ele și eu cred în economia asta de rotație, mai ales a electronicelor și a electrocasnicelor. Dacă un produs a fost folosit probabil un an de zile, mai are încă o durată de viață liniștită de încă 2 sau 3, chiar după perioada de garanție, dacă a fost întreținut corect. Problema este că noi nu prea mai avem piața de second hand și asta e valabilă pentru foarte multe chestii, nu numai la computere. Ba mai mult de atât, am găsit componente mai scumpe decât în magazin de cel puțin 2 ori. Ceea ce mi se pare foarte interesant pentru că componentele n-au avut niciodată prețul ăla, e un preț pur și simplu inventat, nici măcar în pandemie n-au fost atât de scumpe și oamenii aia ori încearcă să dea țeapă, ori pur și simplu sunt prost informați. Așadar, hai să ne uităm la anunțuri și să vedem care sunt ofertele de astăzi. Hai să o luăm așa, căutăm doar computere în momentul de față și după aia spre final căutăm și ceva componente. Ia să vedem. Computer, gaming. Tare curios ce o să găsesc aici. Le sortez invers, că am vrut ceva un pic mai performant. Am zis, ok, hai să vedem. Poate reușesc un Core i7, un Ryzen 7, un Ryzen 9, poate, ca să-l bag într-o cutiuță foarte mică și să-l fac PC. Uite, avem aici o variantă la 12.990 de lei. 12.000 de lei. Înseamnă 2.500 de euro. Și avem așa, un 12.700K. Bă, băiatule, ia să facem varianta asta în care ne uităm pe unul dintre cele mai mari magazine și presupunem că ne uităm la o ofertă aleatorie, să zicem așa. Preț crescător, 12.700K, căutarea de la acest magazin este în POM, 12.700K, 2.000 de lei. Procesor nou, da? Îl băgăm în coș ca să știm o treabă. Un Z690 de la MSI, un SSD de 1 tera, un hard disk de 2, 64 de DDR5 4800, sursă de 850. Alegi placa grafică separat, atenție. Deci placa grafică nu este inclusă în prețul de 13.000 de lei. Știm deja unde o să ajungem, dar hai totuși să facem un mic calcul, da? MSI Z690. Să zicem că a ales un sistem bunicel și am mers pe o placă de bază ceva mai bună. 690 e o generație anterioară. Hai să alegem un 790 să știm o treabă că e o placă un pic mai nouă, da? O punem în coș 1000 de lei. Așa, și mai adăugăm 64 de GB DDR5 4800. Să fie în temă cu ce are el. Astea sunt memorii de laptop, astea sunt memorii 32 GDR5 5200. Hai să adăugăm coș de 2 ori, 2 kituri, da? Ca să fie mai simplu așa. Și practic am făcut computerul nostru, hai, asta e, sursă, da? 850. 850, Focus GX, un Seasonic, e foarte bun asta, 80 plus Gold. Adaug în coș și mai avem un SSD de 1 TB și un hard disk de 2 TB. Hai să fiu generos și să pun un SSD de 2 TB pentru că știu că ar fi indicat, ar fi nevoie, da? 2 de 1 tera. Punem 2 de 1 tera ca să facem și un RAID să meargă foarte repede. PCI Express 4.0. La cât credeți că a ajuns coșul meu? 5.800 de lei. Ăsta este prețul coșului meu, da? Sistemul ăsta este o țeapă, pentru că nu cred că băiatul ăsta, Mihai, cu un rating vechi excelent, chiar crede că va vinde acest computer la prețul ăsta. Îmi pare rău. Deci nu există. Plus placa grafică pe care o alegi separat. Un 3080 de gaming, 2500, 3070, 1700, 3080, da, are mai multe variante. Îmi pare rău pentru el, da, asta nu este o ofertă bună, adică ar trebui să includi cel puțin 2 plăci grafice în acest computer, eventual și monitor, tastatură și mouse, ca să ajungi la un preț rezonabil de magazin. Mergem mai departe, da? Mai avem așa, Core i9, 9900K, RTX 2080 și 32 de GB de RAM. 9900K este un procesor de acum 5 ani. 5 ani. Să vedem totuși dacă îl mai găsim nou, că s-ar putea să mai fie ceva variante de genul ăsta. Asta e un pic, avem și pe Mac țepe de genul ăsta. 9900K, 5 GHz, 32 de GB de DDR4, 2 TB hard disk, SSD 500 de GB, ăla ieftin, că nu ne hazardăm, și un GTX 1660 cu 6 GB de memorie video, care a fost lansată în 2019, martie. 9178 de lei.
Bă, îmi pare rău, dar pe bune, chiar credeți că suntem fraieri? Adică țepe există peste tot, da? Uite, vezi, de asta e bine totuși să întrebi un prieten care are puține cunoștințe. Băi, uite, calculatorul ăsta costă atâta. Merită să dau banii pe el? Vrei să mă ajut să-mi fac eu unul? Mă apuc să le montez, că nu e așa de greu. Până la urmă sunt plug and play toate, respect acest standard de 20 de ani. Uite, mai avem și o variantă aici cu Ryzen 9 7950X, RTX 4090, ăsta măcar e ceva mai bine dotat, dar și prețul pe măsură. Sunt 6600 de euro aici. Adică serios. Ok, să zicem custom water cooling-ul costă 1000 de euro. După aia vine placa grafică care costă încă 2000 de euro, 3000 de euro. Dar după aia restul sunt pur și simplu, aici sunt 1000 de lei, 200 de euro, aici sunt iarăși 200 de euro, 400, 3400, procesorul 7950X-ul nu are un preț chiar așa de mare, este undeva pe la 2500 de lei, 2600 de lei, iarăși, deci 4000 de euro. 2000 de euro e profitul producătorului. Și ăsta este un preț ridicat. Cred că mai degrabă trebuie să mă uit pe magazin direct, nu să mă bazez pe cele de second hand, că măcar aici ar trebui să existe un pic de bun simț, ca să zic așa. Și aici cred că avem o grămadă de țepe de genul ăsta. Ia uite-l. Ăsta e în aceeași variantă, dar configurat diferit. Uite și tu, 17.000 de lei pentru un 9900K cu un RTX 3080. E același vânzător, atenție, acest MyPC, care are și 5 ratinguri pozitive. Acum, îmi pare rău, băieți, dar știu că vreți să faceți niște bani, dar nu merită tot efortul ăsta pe care îl depuneți voi să listați o mulțime de sisteme la banii ăștia. Adică poate există oameni care se duc pe EMAG și dau 38.000 de lei pe un computer, dar trebuie să știe și ei că s-ar putea să-și ia o țeapă. Nu costă 8.000 de euro un 14900K cu un 4090. Suntem la aceeași discuție. Avem procesorul care costă 500 de euro, memoria RAM încă 500 de euro, 1000 de euro, 8 TB, ok, și asta este vreo 5-600 de euro, 1500-1600 de euro, hai să zicem 2000 de euro cu SSD-urile și cu așa, și încă 2000 de euro carcasa. Dar până la 8000 mai e distanță mare. Are și un review. Extraordinar mașina, nu am cuvinte potrivite să laud cât de bun. Foarte eficace când vorbim de orice sarcină posibilă. Deci gaming office, producție, scopul e să exceleze indiferent de cerere. Eu am cumpărat acest sistem cadou pentru nepotul meu mic și rulează tot ce vrea el. E un pic la mișto, dar nu e la mișto. Da, uite, vezi ce zice și băiatul ăsta, mai mult de 20.000 nu ești dacă ți-l faci tu. Perfect de acord. Review-ul ăsta nu vrea să fie la mișto, dar e la mișto, dar nu prea e la mișto, are și 15 thumbs up-uri de la probabil prietenii băiatului care a pus sistemul la vânzare. Vine disponibil și cu 4080 Super și economisești numai puțin de 6000 de lei, adică echivalentul unei plăci grafice complete, nu un downgrade. Oh, boy, mă doare capul deja. Și aici sunt pe EMAG. E corect, poate angajații care verifică aceste listinguri nu sunt chiar în temă cu prețurile componentelor și da, într-adevăr, un computer făcut custom poate să ajungă și la 8000 de euro. Dar trebuie să fie o super mega navă spațială cu 10 de tera de stocare și cu 2 plăci grafice în SLI, oricum nu le mai folosește nimeni. Dar revenind la piața de second hand, unde să zicem că oamenii nu vor să se țepuiască unul pe celălalt, mai ales că este o discuție directă, nu e un magazin de unde cumperi și nu vezi cumpărător, mai ales că tu să dai o căruță de bani pe un computer. Deci avem sisteme la 10.000, 9500, ia să vedem, Corsair Hydro i55 RGB. Sistemul nu arată rău, e destul de bine asamblat, ventilatoare 3 în față pentru intake, răcire destul de bună cu apă de la Corsair, o carcasă Corsair, dar hai să vedem specificațiile, da? Z490 Plus, dai că iar mă dă capul, 490 a fost lansat în 2019 și asta. Intel i9 10850K, e o serie mai nouă, nu e 9900K. Apropo, cred că am un 9900K, îl vrea cineva, e câteva sute de lei procesorul ăla. Corsair H100i Platinum 240 de mm, au mers pe varianta de răcire un pic mai ieftinucă, nu l-au ales radiatorul la mare, deși procesorul ăsta ar avea nevoie de unul de 480 de mm, pentru că nu se răcește foarte bine. SSD de la Intel 665p. Știți cumva ce viteză are acest 665p? E lent cu spume. 2000 de megabytes pe secundă, 1900. Este un fel de PCI Express 2.0, pentru că alea de 3.0 ajung pe la vreo 3000 și ceva și alea de 4.0 pe la vreo 7000. 3080
10 GB de memorie. 3080 este ieftină. E o placă relativ accesibilă, da? În comparație cu 3090, pentru că aia e foarte rară. Uite, 4800 de lei. Deci ăsta este un sistem cumva Corsair MR750, o susă de 500 de lei și o carcasă de vreo 600 de lei. Nu face sistemul ăsta 9500 de lei. Îmi pare rău dacă tu ai dat pe el 9500 de lei atunci când l-ai cumpărat, dar în momentul ăsta nu mai valorează ta și trebuie să te aliniezi cumva la prețurile pieței dacă vrei să-l și vinzi sau poate vrei să dai o țeapă cuiva care nu știe. Ne mai uităm? Mai sunt o grămadă. Calculator gaming. Nimic, nicio specificație în titlu. E o carcasă ieftinucă, tot de la Corsair, e aceeași carcasă de vreo 400 de lei. Rulează orice joc, computerul e ca nou, bine îngrișit, deși văd că este foarte mult praf la interior. Cable management 0, avem un cooler basic de Intel, nici măcar, adică procesoarele de la Intel din generațiile noi, mai ales i7, i9, nu vin cu coolerul ăsta, nu vin cu cooler efectiv, vin în box, fără cooler, pentru că și Intel știe că trebuie să pui ceva mult mai masiv pe el ca să fie cu adevărat eficient. Are și monitor, are și tastatură, dar nu se spune ce specificație are. A fost făcut în Olanda. Și asta miroase țeapă. Probabil este un i3 sau un i5 cu o placă grafică de vreo 6 generații mai în spate și pur și simplu vrea să scape de el și a pus un preț acolo ca să nu-l deranjeze prea multă lume. Poate nu este rău intenționat, ci pur și simplu este necunoscător. Da? Ca o altă idee, am vrut să-mi iau o placă grafică, da? Am zis că mă uit pe un 3060, că știu că e cumva echilibrat, are și 12 GB de memorie internă, e o generație suficient de nouă, a ajuns un pic mai ieftină decât 4060 și ar merita să-mi iau placa aia grafică ca să o folosesc pentru un sistem micuț de care spuneam că o să pun acolo lângă televizor și o să mă uit la filme. 3060, da? Sper că parcă algoritmul ăsta al site-ului deja știe că eu caut țepe și nici măcar nu mi le mai arată. Uite aici. 3060, 12 GB, nouă cu garanție EMAG. Poate vrea să o vândă pentru că a cumpărat-o recent și este până la urmă un produs pe care nu l-a folosit. Văd că are încă suportul pentru slot de protecție care vine din fabrică. Nu pare să aibă praf și să fie murdară. Iar avem și aici, mi se pare, un bon. Thank you for order. Ce scrie mă pe ea chestia aia? E posibil să fie prețul plăcii în euro. 327 de euro sunt vreo 1600 de lei. Pe de altă parte, dacă cauți placa aia grafică, dacă vrei să o vinzi și cauți un 3060, ăsta nu este cel mai bun loc în care să cauți componente, o să vezi că este 1609. Ba chiar e 1524 și dacă dau o sortare după preț, ar putea să o găsești și mai ieftină de 1500, cum ar fi, de exemplu, 1499. Da, ok. Vrea să-și recupereze banii, îl înțeleg, nicio problemă. Îți tare curios însă dacă te-ai uitat să vezi ce înseamnă PC Gaming și dacă dai după scumpe, că o să te uiți la ceva variante mai bune, deci găsești niște nave spațiale, fii atent aici. Băiatul ăsta vinde aparate de minat Bitcoin. What? Aici sunt aproape 100.000 de euro. Asta e că are multe, are 550 de bucăți și 150 de dolari bucata. E un business. Fii atent aici. Sistem complet de minat CIA. Asta în cazul în care voiai să mai faci bani în 2024, pregătește-te să dai 10.000 de euro pe un computer de minat CIA. Și cea mai mare țeapă, pentru că asta mi se pare clar că este țeapă, este următoarea. Avem așa, un server HP ProLiant de generația 8-a, pe care, hai să fim serioși, îl căutăm pe același site, ca să vezi la ce preț ajunge. 2800 de lei, 72 de giga de RAM. Nu scrie ce procesor este, iar aici sunt doar pozele cu hard discurile de 4 TB care sunt destul de vechi și variantele de stocare de la HP, dar ăsta oricum are 22 de coruri, 120 de giga de RAM, e 13.900 de lei. Da, pentru că ai niște procesoare foarte puternice. Apropo, pentru CIA nu ai nevoie. Dacă te documentezi un pic, o să vezi că necesitățile pentru serverul de CIA sunt pur și simplu stocarea. Nu ai nevoie de procesor. 1299 de lei. Serverul, da? Mai pui încă serverele care susțin stocarea, care trebuie să aibă vreo 24 de sloturi. Asta e varianta 4100. Uite aici. 59 de hard discuri ori 6 TB. Ăsta vine deja pregătit. 7800 de lei, e într-o singură cutie, apropo, jucăria asta. Și ăsta e prețul lui.
Băiatul ăsta cu sistemul de minat Chia, îmi pare rău, dar nu știu, ori și-a luat țeapă el când a cumpărat componentele, pentru că nu valorează sub nicio formă atât de mulți bani. Cred că poate de noi, dacă le-a cumpărat de noi, de la HP, s-ar putea să-i fi cerut atât de mulți bani. Iar varianta de instalare Chia e gratis, e pe internet. Există multe videouri, e gratuit, îl găsești pe internet. Deci, practic, poți să faci chestia asta cu 2000 de euro, mai puțin de 2000 de euro, îți cumperi sistemul. Apropo, ăsta e mișto, cred că îl salvez și eu la mine în cont, pentru că am nevoie de o variantă foarte mare de stocare. Și asta are și surse redundante. Frumos, îți arată cum sunt hard discurile instalate, 2 procesoare Xeon din seria 5. Îmi place. Ok, mi-am găsit eu sistem pentru stocare, dar nu ăla de 10.000 de euro, 32.000 de lei. Stai că mai sunt o grămadă dacă vrei să ne amuzăm. Această unitate a fost făcută la comandă anul trecut. Eu am decis să-i vând, deoarece nu mai am timp să mă joc. Prețul este negociabil. Nu scrie nicăieri că e de gaming, de nu știu de ce te joci pe această unitate custom made. Ryzen 7 5800X. Bă, băiatul ăsta are procesor de 1500 de lei. Ăsta e la țeapă. Știm clar că e la țeapă. Calculator gaming. E din alt oraș, Drobeta Turnul Severin, 11700F, 16 GB de RAM, au pus ei acolo niște memorie de 150 de lei, 200 de lei maxim, și un RTX 3050 cu hard de 1 tera și SSD M2 de 550 de GB. A găsit o variantă mai bună și îl vinde la 30.000 de lei. Cred că are 7 ani și vrea să facă niște bani, că a văzut așa el pe internet că așa se fac bani. Stai că am mai găsit unul și asta e foarte interesant. PC de gaming aproape nou, 25.000 de lei. Deci avem un i9 14900K, un 4070 Aero, 64 de GB de memorie RAM, 6200 de sunt un pic mai scumpe, o ventilatoarele Lian-Li SL120, da? Sursă de Corsair 850 și carcasă Fantex Evo 7. Ok, arată binișor. Hai să facem un calcul, da? Folosind site-ul nostru, nu neapărat preferat, dar e convenabil. 14900K, îl bag direct în coș, 2800 de lei. Asus Prime Z790, Z590, nu o găsesc, o să pun un MSI, Z790, e un Prime, nu e un Strix, deci este, uite, 790p, 989 de lei. E foarte similară cu ce are el. 4070 Aero, nu știu care este, deci o să merg pe varianta cu 12 GB, 3600 de lei și 64 de GB DDR la 6200. 64 de GB, să zicem, mergem pe niște Vengeance, sunteți la 6000, 6400, da? Și Fantex Evo 7. Da, asta este. Nu, asta e NZXT-ul. Fantex NV7, da, asta, 1000 de lei. Acum, nu zice nimic de o ventilatoare SL120. Sunt scumpe ventilatoarele astea, dar cam asta este. Corsair 850. Sistemul e pe alb, o să mergem pe un RM 850 pe alb. Și asta e un pic mai scumpă, dar și hai să-i dăm și 2 SSD-uri, că suntem noi generoși. Hai să mai punem unul, că suntem darnici, da? Care unul pentru sistem și unul pentru jocuri. Cât costă sistemul ăsta? 13.400 de lei nou. Cât e pe site-ul de anunțuri second hand? 25.000 de lei. Are cont din 2017. Nu mai uităm? Mai are rost? Mai avem una, 22.000 de lei, tot cu 14.900K, asta are pentru 4.080. Sunt foarte multe astfel de anunțuri. Și poți să continui așa până mâine. Puteți face clipul ăsta dacă vrei de 4 ore, de 5 ore. Dacă vrei să mai facem un clip de genul ăsta, spune-mi, lasă jos în comentarii și mai facem. Dacă nu încearcă și sunt doar slab informați și consideră că prețul acelor componente plus efortul de montaj rezultă într-un preț dublu care reiese din chestia asta. Adică sunt foarte mulți care construiesc computere și iau un fee acolo, poate un procent din computer dacă e vorba de ceva mai complex. Dacă discutăm de un PC, poate are un flat fee, are un 100 de euro sau 200 de euro care este taxa de instalare, configurare și așa mai departe. Să ți-l tuneze, să știi că merge strună, îți verifică piesele, face benchmark-uri pe el. Sunt mulți oameni care fac treaba asta pe niște prețuri decente, nu cer dublu unui sistem. Înțeleg că piața asta a devenit una de nișă, înțeleg că trăim o situație complicată în general
în România și că încercăm să ne adaptăm la prețurile astea foarte mari care au rămas cumva din perioada pandemiei, cel puțin pentru unele componente. Dacă stai să te uiți un pic, partea de stocare și display-urile au scăzut drastic, adică există televizoare la 6-7 mii de lei, 8 mii de lei, noi nouțe de 98 de inci. 2 metri și jumătate de televizor. Este uriaș. Chestii care acum 3-4 ani de zile erau de neimaginat, costau 30-40 de mii de lei. Sunt unele piese, unele componente care au ajuns la un preț decent, ba chiar mai jos. Sunt unele care și-au păstrat prețul, cum sunt plăcile grafice, de exemplu, unde Nvidia face un pic de speculă. Nu o să mai producă chiar plăcile grafice din generația 4000, pentru că se pregătește de generația 5000. Pe de altă parte, AMD a zis că nu va concura la zona de high-end, pe plățile cele mai puternice cu Nvidia. Nu o să mai încerce să facă treaba asta, pentru că știe că nu mai are de câștigat și practic Nvidia are monopol în momentul ăsta. De-aia costă 4090 la 2000 și ceva de euro. Condiții care nu se întâmplau acum 6-7 ani de zile, când prețul maxim al unei plăci grafice abia dacă atingea pragul de 1000 de euro. Eu știu clar că plăcile de 1070 pe care le avem de vreo 3-4 ani sau 5 ani de zile, de când au fost lansate în sistemele desktop de la Studio, într-o parte din ele, au costat undeva la 600-700 de euro și au fost chiar scumpe. 1080-urile, 1070-urile au fost în zona de high-end. Acum da, să dai 2000 și ceva de euro pe placă grafică ar putea părea normal și pe de altă parte ca și un om care, adică eu văd piața de second hand a oamenilor care vor să scape de produsele de la ei de acasă, eventual cu un preț mai mic decât prețul pieței. Practic produsul a fost folosit, da, mai are garanție, dar nu mai are 3 ani de garanție, mai are 1 sau 1 jumate sau 2 și garanția poate fi luată pe firmă, pe numele tău. Deci există chestii complicate, plus că există uzură. La toate componentele există uzură, mai ales la plăci grafice, mai nou și la procesoare din cauza problemelor cu Intel, hard disk-uri, SSD-uri, chestiile astea se uzează, ventilatoare, sisteme de răcire cu apă. Nu poți să ceri prețul pe care l-ai dat tu atunci dacă în magazin s-a ieftinit sau mai mult de atât. Eu am avut noroc, cred că să spun așa, și mi se pare foarte iurea că mai sunt, cred că, 4 forumuri în țara asta. Este PC Garage, este Computer Games, Softpedia. Abia dacă mai găsești anunțuri acolo de vânzare de componente, pentru că toată lumea face speculă pe OLX. De fapt, hai să fim realiști, că nu prea mai există altele. M-am uitat pe la jumate.ro și nu există niciun anunț de vânzare cu placă grafică la asta, Publi24, nu Publi24, aveam la jumate, ți-ar reclama să-ți fie. Nu există anunț cu placă de 3090. Deci nu există. Nu există așa ceva. 3080 Nvidia 3080. Nu există. Nu mai există componente deloc. Oare pe Publi24 există? Oare acolo se fac trocurile, ca să spun așa? Mai sunt ceva anunțuri și aici, dar vreo 5, dintre care 2 laptopuri. O placă. O placă care teoretic a costat 8.000 de lei. 12.000 preț de magazin. Nu avem piață de second hand, nu avem piață de componente, e trist și pe de altă parte rămân cei care vor să-și construiască un sistem super premium și eventual după aia ori îl refolosesc, că componentele astea au ajuns să reziste foarte multă vreme, ori îl pun pe OLX, cum am găsit și eu, de exemplu, sistemul meu, un sistem cu un procesor de lead, apropo, un seria 14, cu tot cu memorie RAM și cu tot cu un cooler de la EKVB. Și băiatul ăsta a fost super mișto pentru că știa că a umblat la procesor, i-a făcut de lead, este un procesor practic pentru pasionați, overclockat, care mie merge foarte bine și sunt foarte mulțumit de el, dar poate nu l-ar fi cumpărat toată lumea și a mers cumva sub prețul pieței. A vrut să scape de el, să-și construiască altceva, pentru că nu era o investiție pe care trebuia să o recupereze. Deci există foarte puțini oameni de genul ăsta și mi se pare trist că o să mă duc în magazin să-mi cumpăr computer. Nu mai am nicio variantă. Dacă toate componentele pe care le găsești sunt la 100-200 de lei sub prețul pieței, adică dintr-o 1000 de lei scazi, să zicem 100, 150, 200 de lei maxim, mai pui și transportul vreo 50 de lei și asigurarea, pentru că dacă vrei să-l trimite din alt oraș, te va costa și asigurarea un 1-2% din valoarea produsului. Și automat vei ajunge la un preț foarte apropiat de magazin și prefer să-l cumperi din magazin. De aceea, cei care puneți anunțuri, gândiți-vă un pic și la cel care îl cumpără. Uitați-vă la prețul pieței, nu spun să-l pui la cel mai mic preț din piață, că nu asta este varianta. E varianta optimă doar dacă vrei să scapi repede de el. Dar dacă vrei să faci un business cu adevărat, trebuie să te gândești și la client.
Cam asta este scopul principal al acestui video. Ideea e că o să mă duc să-mi cumpăr componentele din magazin și nu mai bat capul, îmi fac sistemul de nou și mă bucur de el, știind că nu am avut altă variantă, alternativă. Pentru că acum mai mulți ani era mult mai ușor. Existau forumurile, existau componente, nu exagerez, la jumătate de preț, dar la un 70% din prețul inițial, poate 65% cu un pic de negociere, că luai mai multe componente și reușeai să faci un computer cu 30-40% sub nivelul pieței, adică al magazinelor. Da, asta e lumea în care trăim. Cam atât. Dacă ți-a plăcut video ăsta, dacă te-a frustrat foarte tare video ăsta, lasă un comentariu mai jos și spune ce opinie ai avut, dă-i share ca să-l vadă și un prieten, iar noi ne vedem data viitoare. Numai bine!